Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o analiză pentru sufletelul tău, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Asul de spade, 6 de monede, 6 de bâte. O decizie aici foarte importantă, poate legată de bani sau în urma unui ajutor pe care tu l-ai cerut, văd aici că ai luat o decizie. Poate să însemne și un moment în care crești, înflorești, poate chiar îți vin niște bani sau dai niște bani la rândul tău. Ce văd aici foarte clar este că ești într-o perioadă în care te preocupi foarte mult de grija față de ceilalți, poate chiar ai două persoane de care ai grijă, dar pentru alții poate să însemne aici, bineînțeles, și faptul că poți să primești bani din două părți sau intri mereu în contact cu două persoane. Poate chiar îi faci un cadou cuiva. Pentru tine avem cavalerul de spade, deci poate ești într-o perioadă în care ești mai agitat din fire sau ești într-o perioadă în care ești foarte direct, spui foarte direct lucrurilor pe nume, știi foarte bine ce-ți dorești, doar că acest cavaler de spade poate să fie cumva și mai dur, adică spune foarte direct ceea ce gândește, ceea ce simte. Poate, știu eu, ceilalți te percep așa ca fiind mai impulsiv, dar pentru unii poate chiar a fost aici o ceartă, o discuție legată de un gest pe care cineva nu l-a făcut. Adică ai cerut ajutor unei persoane, n-a vrut să te ajute și atunci poate, știu eu, a existat o ceartă sau o discuție ciudată. Hai să vedem despre ce este vorba. Deci are legătură cu ceva important pentru tine. Pe de altă parte, ești într-un moment în care începi să-ți conștientizezi valoarea și atunci e normal să fii ceva mai dur, mai tranșant. A sărit o carte. A ieșit cartea suspinului. Foarte interesant. E ca și cum aici îți dorești foarte mult, da, această clarificare, această hotărâre. Pentru alții începeți să vă cereți drepturile, începeți să vă vedeți aura, începeți să vă vedeți strălucirea și atunci cu siguranță sunteți ceva mai duri, da, mai duri. 10 de cupe pentru casă și familie, deci aici văd o familie fericită sau poate un ideal pe care tu îl ai. Îți dorești foarte mult ideea de familie, de casă, îți dorești foarte mult să ai un cămin, să ai o casă sau să ai o familie. Dar, pe de altă parte, în unele cazuri este despre un moment în care începi să conștientizezi aici importanța oamenilor dragi. Hai să vedem. Scrisoare și dragoste. Deci cineva care îți dă o veste bună din casa ta, din familia ta. Poate să însemne și cineva care îți vine în casă cu dragoste, cu grijă. Dar tu ești și într-o perioadă în care, uite, poți să ai discuții de suflet cu membrii familiei sau cu persoanele pe care tu le consideri foarte apropiate de tine. E un prieten aici fidel, este o persoană care ți este alături indiferent de situații. Uite, te poți revedea cu cineva. În curând, regele de monede, o legătură pentru unii cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În curând văd aici un personaj foarte sigur pe el, foarte stabil. Regele de monede poate să însemne și o conexiune importantă, poate chiar cu banii, cu mediul rural, însă văd aici că este un bărbat pe care tu te poți baza și care vrea să ia legătura cu tine. Poate este un prieten, poate este un coleg. Unii poate aveți legătură aici cu mediul rural. Sau mai pot să văd o conexiune cu o persoană care este ceva mai încăpățânată.
Cineva care se gândește la dragostea ta sau cineva care se simte atras de tine. Uite, poate e cineva care vrea un nou început. În curând, omul acesta, nu știu, dacă ești femeie, fie e supărat pe tine și se manifestă, fie pentru unii este vorba despre o problemă pe care persoana aceasta o are în legătură cu o femeie din viața sa. Un sfârșit. Deci, omul ăsta trece printr-un moment de schimbări destul de mari. Și în curând o să afli, da, despre situația prin care această persoană trece. În viitor, împăratul, o legătură cu zodia berbec, dar din nou această energie masculină este foarte puternic aspectată. În viitor văd aici niște reguli foarte stricte care se pot impune, fie la muncă, fie într-o relație, dar pentru unii văd clar aici și o conexiune puternică. Poate cu o instituție, cu un șef, o persoană cu autoritate. Hai să vedem în viitor. Avem bani și bărbatul. Deci în viitor văd aici o persoană foarte stabilă financiar, care fie vine către tine. Pentru unii poate să însemne și o bucurie legată de bani sau o veste bună pe care o auzi de la persoana aceasta în legătură cu banii sau în legătură cu partea materială. În viitor este cineva aici care are o speranță foarte, foarte mare. Unora poate vi se propune un proiect, pentru alții este vorba despre o creștere din punct de vedere financiar, din punct de vedere emoțional, poate. Ce nu știi tu, 9 de bâte? Ei, tu nu știi aici că este o persoană căreia este foarte teamă. Este o persoană obosită, îngrijorată, cineva care se află cumva la capătul puterilor. Persoana aceasta nu mai poate, efectiv. Este teamă de un sfârșit sau simte că a obosit într-o așteptare. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Persoana acesteia este teamă, cuiva este teamă în legătură cu o discuție pe care ați avut-o sau în legătură cu o veste pe care o așteaptă. Și este o persoană supărată, fie pe ideea de fidelitate, fie pe ideea de prietenie pentru unii dintre voi. Poate cineva ar vrea să-ți scrie, să vă vedeți, să stați de vorbă, să analizați ceva, să vă bucurați împreună de un anumit lucru. Dar este teamă, așa cum am spus. Sau poate acestei persoane este teamă să nu afli despre o întâlnire pe care a avut-o. Dar eu aș merge și pe ideea că e cineva aici temător, obosit și care ar vrea oarecum să te întâlnească, doar că este teamă. Mai avem aici o femeie geloasă sau o femeie care reacționează ciudat. Nu. Eu cred că pentru unii, da, chiar are legătură cu ideea aceasta că acestui om este teamă să te întâlnească sau este teamă să se apropie de tine. Ia să vedem noi ce nu știi tu. Cuiva este teamă, da? Avem boală, pagubă, casă străină. Deci este o persoană aici care este foarte teamă în legătură cu o pierdere. Poate este o problemă în casă, poate este o problemă legată de muncă. Ce nu știi tu? Scrisoare cu lacrimi și proces și judecată. Deci o persoană aici înlăcrimată, supărată, în legătură cu o hotărâre.
Pentru că persoana aceasta are niște piedici. Pe neașteptate, regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Pe neașteptate, văd aici o legătură cu o femeie blândă, iubitoare, este o femeie foarte sensibilă, răbdătoare. Regina de cupe poate să însemne pentru unii dintre voi și o legătură foarte puternică cu cineva din familie, cu o rudă. Dar poate să fie, bineînțeles, și un moment foarte emoționant. Pe neașteptate avem drum, inamică, doctor și hotărâre. Pe neașteptate, uite, cineva care face un drum la doctor, la medic, sau pe neașteptate, unii primiți o veste de la o femeie care e la drum de voi. Și este o femeie care are niște probleme, fie de sănătate, fie probleme de altă natură. Mai vreau o carte. Pe neașteptate. Este o persoană aici disperată, da? O persoană care suferă sau o persoană care nu știe ce să facă. Hai să vedem pe neașteptate. Avem prieteni sinceri, noutăți plăcute și o veste despre un final. Deci, pe neașteptate, tu aici poți să afli despre o veste de final în legătură cu femeia asta, doar că ea cumva, nu știu, fie are niște probleme emoționale, probleme de sănătate, probleme de altă natură. Avem așa, bani puțini și supărare și noroc. Deci pe neașteptate tu afli despre persoana aceasta care are niște probleme și e supărată. Ce o să te mire? Judecata, te revezi cu o persoană dragă ție. Poate să însemne și că după o așteptare lungă primești un răspuns important. Judecata mai poate să însemne și o pedeapsă pe care cineva o primește sau ce o să te mire poate să fie un moment al adevărului. Stai față în față cu cineva și aveți o discuție sinceră, clarificatoare. Hai să vedem ce o să te mire. Ce-i cu judecata asta? Avem o femeie căsătorită, pietre. Dacă ești femeie, uite, aici poți să rămâi surprinsă de o realizare pe care o ai din punct de vedere profesional, pentru că poate să însemne și o persoană cu responsabilitate. Dar pentru alții, poate să însemne și o surpriză pe care o ai, poate de la o prietenă, cineva care te invită undeva sau vrea să vă revedeți. Cineva care îți va povesti despre gândurile sale, despre intențiile sale, care, din nou, uite, pot ține și de sfera profesională pentru unii, financiară. Și persoana aceasta îți poate da și o veste despre un bărbat important din viața sa. Ce o să te mire? Hai să vedem. Judecata asta. Poate fi o ceartă în care tu vei reuși ce gândești și ai un cadou sau o surpriză printr-o companie plăcută. Judecata poate să vină și cu acea energie de ceartă, da? Pentru că fiecare cumva primește ceea ce merită. Pentru unii poate să însemne și o veste foarte bună legată de bani sau o veste oficială. Ia să vedem noi ce o să te mire. O persoană falsă, o persoană care trădează, știu eu, și poate cineva care are niște probleme legale sau o persoană care profită de un anumit lucru pentru a rezolva o chestiune legală.
Ce o să te surprindă? Eu cred că pentru unii vestea asta poate are legătură și cu partea profesională. Pentru că cineva aici are o ocupație ciudată sau poate aștepți un răspuns de la muncă. Dar totuși văd și un personaj care nu e foarte sincer. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Avem o nouă iubire, o nouă persoană, o relație deschisă, o relație fără angajamente, întâlnire, cină romantică. O propunere de noi începuturi. Am întrebat totuși ce o să te mire și avem așa: casă, proprietate, bărbat matur și libertate sau a fi singur. Nu știu, poate e o rudă de-a ta care îți vine în vizită, poate este o persoană mai libertină din fire, dar pentru alții o să rămâneți surprinși de o veste care apare de la un bărbat. Vestea asta ține de o casă, de o instituție, de ceva mare, de ideea de stabilitate, doar că omul ăsta îți va spune că în sfârșit te-ai eliberat sau că în sfârșit te eliberezi de ceva anume. Avem o regină a frumuseții, o persoană care este adorată, o persoană care este iubită și avem un bărbat cu uniformă. Dacă ești femeie, poate să fie și despre o hotărâre importantă de care vei auzi și asta o să te surprindă foarte mult. Dar uite, e și cu pasiune totuși. Fie are legătură cu ceva ce tu îți dorești foarte mult, fie pentru alții are legătură chiar cu dragostea. Hai să vedem ce spune oracolul ăsta. Iubirea adevărată apare atunci când te aștepți mai puțin, recunoaștere, divinitatea o să te ajute să recunoști semnele și miracolele. Și apoi avem iubire, deci iubirea se pare că este cel mai puternic element din această situație. Și avem labirint, chiar și atunci când te simți pierdut, există mereu o cale de a ieși din acest labirint, din această încurcătură. Lasă dragostea să te învețe sau să-ți arate cum anume să învățați unul de la celălalt. Voi cere niște mesaje bonus din acest oracol. Avem anotimpul de iarnă cu mesajul puritate, deci poate este o perioadă mai rece într-o relație sau este pur și simplu o perioadă în care tu vezi lucrurile mult mai clar. Luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară, poate avea legătură cu o luptă sau cu ideea de pasiune, iubire. Ești lăudat, onorat. Zodia pești, mesajul vis, sensibil. Iar ultimul mesaj este zodia taur cu mesajul abundență. Eu cred că pentru tine e ca și cum un vis devine realitate, dintr-un anumit punct de vedere. O întâlnire, ziua de vineri, avem proces și judecată, zodia balanță, prieten sincer, cifra 4, să nu disperi, copil și avem spirit, libertate. O întâlnire în cadrul căreia vei afla despre o hotărâre a cuiva care, uite, poate să țină și de un copil sau de o persoană mai tânără sau poate chiar de ideea de noi începuturi. S-a întors o carte. Ok.
avem așa, o femeie cu angajament sau poate să însemne o femeie care are pe cineva, da? Supărare. Pentru femei, uite, poate e o supărare pentru tine, da? Că încă nu e ceva stabil, că poate încă nu ți-ai găsit pe cineva. Și apoi avem sarcină, sănătate. E o problemă a cuiva din jurul tău. Și avem control, șansă, pace și liniște. Poate să fie și un proiect important care funcționează. Totuși, surpriza văd că ține de niște provocări, o luptă și avem iubire sau o nouă iubire. Deci cineva care luptă aici pentru dragoste sau pentru ceea ce îl pasionează, pentru ceea ce îi place. Și e ceva totuși valoros aici. Cineva care parcă își apără teritoriul. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să îți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.